Vă salut! Vedem în față un nou produs, un tăvălug pentru gazon. V-am spus în clipul trecut când am dat cu motocoasa aici, în suprafața asta, că urmează să fac unboxing la o nouă unealtă pentru gazon. Și față de clipul trecut, am intrat cu mașina de tuns și am corectat așa cum vedeți, într-un mod frumos, a ieșit bine acum. Și acum o să facem unboxing la acest tăvălug. Eu am văzut doar două poze pe internet, nu am văzut fizic produsul, l-am rezervat online și am fost și l-am ridicat din magazin. Așa cum vedeți, este sigilat, sunt curios și eu dacă arată chiar așa cum vedem pe cutie. Haideți să vedem repede câteva detalii pe cutie. Așa ar trebui să arate acest tăvălug. Aici ne arată că are și un răzuitor pe ambele părți. Aici vedem dimensiunile, 57 de centimetri, diametru de 32. Avem posibilitatea să-l umplem cu apă sau cu nisip. A costat 259 de lei, așa cum vedem aici. Și cam astea sunt detaliile. Acum să vedem și cum arată el de fapt. Vine ambalat foarte bine, deci o primă impresie foarte bună. Aici cred că este răzuitorul, da. O să trebuiască și montat, cred că are niște șuruburi. Aici mânerul. Are și un material, un burete cauciucat foarte moale, foarte plăcut la mână. Și tăvălugul în sine, care zici că este o butelie. Văd că mai are ceva aici, alte componente de la mâner, un manual și aici șuruburile necesare pentru montaj și dopul, cred că pentru locul pe unde vom băga apă sau nisip. Nu mai avem nimic în cutie. Deci tăvălugul, așa cum vedeți, este metalic, are vreo 12 kg, destul de gros în carne, arată bine, e vopsit bine, îmi place. Aici este gaura unde va veni acest dop și trebuie să mă ocup și de montaj, care sigur nu este greu. Îmi aduc cheile și imediat îl ansamblez. Nu pare deloc complicat, instrucțiuni puține și simple în manual. Aici ne trebuie o șurubelniță stea și astea cred că ar fi, se pot strânge cu o tubulară de 13, cred, și astea mai mici cu una de 8. Mi-am pregătit tot, așa că voi trece la montaj acum. Pasul 1 a fost foarte simplu.
Se prinde răzuitorul în găurile astea, de fapt doar îl introducem, nu strângem nimic. Apoi trebuie atașat al doilea mâner, prelungirea. Îl prindem și pe ăsta cu o șaibă și cu piulița. Totul e provizoriu, acum nu se strânge nimic și nu e greu deloc. Deci chiar foarte simplu. Haideți să-l fac și îl vedem la final. Aici nu are piuliță, are ceva de genul ăsta, un cauciuc așa. Intră bine totuși. Mai are și un fel de protecții, de ceva de mascare, dar nu le înțeleg prea bine. Rolul ar trebui puse aici. Poate să nu ne agățe filetul de la... Deci au și astea un rol. Și ăsta este dopul, vine băgat aici. Cam asta este montajul tăvălugului, foarte simplu. O să văd dacă mai trebuie cumva reglat din șuruburi, dar ăsta e. Îi bag și apă și îl vedem la treabă puțin. L-am asamblat, așa cum vedeți, arată chiar bine, sunt foarte mulțumit de cum se prezintă. Înălțimea este foarte bună, să poți să-l tragi, să-l împingi, deci este totul bine. Acum o să-i bag apă deocamdată și dacă nu o să țină prea bine dopul ăsta de aici, poate o să-l umplu cu nisip și nu o să mai fie niciun fel de problemă și poate o să fie și ceva mai greu. Tăvălugul este pregătit de treabă, așa cum vedeți. Aici nu este nicio problemă, ține bine dopul ăsta. Ăsta s-ar putea să trebuiască să-l mai strâng, să stea într-o poziție anume, dar pentru că eu nu trec pe pământ, nu voi face treaba asta acum, deci nu am nevoie să-mi răzuiască foarte bine tăvălugul. Și ce vreau să fac de fapt cu el? Dacă vedeți, suprafața mai prezintă diverse smocuri, să zic, nu este foarte dreaptă. Ați văzut că aici a fost grădină înainte. Și eu o să trec cu ăsta de mai multe ori. Nu am așteptări să obțin din prima o suprafață foarte frumoasă, dar cu timpul va arăta foarte bine. Unde sunt gropi mari, o să mai completez cu pământ și în viitor aici vom vedea un gazon foarte frumos și drept. Acum să încep prima tăvălugire, să zic așa.
Am făcut câteva treceri cu tăvălugul. Pe la acel dop nu pierde apă. Când este apa la nivel, ați văzut, să-l trag așa să vă arăt. Când îl umplem, cam ăsta ar fi nivelul. Până aici are vreo 60 de kilograme cu tot cu apă și greutatea lui. Se simte totuși când tragi de el. E bun pentru condiția fizică. Și sunt convins că o să obțin rezultate foarte bune, o să îndrept bine suprafața aici, dar asta vom vedea cum evoluează în viitor. Până la un nou clip, vă mulțumesc pentru vizionare, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.